Din anul 2007 românii au venit la Nantes, fiindcă aici pot să lucreze în agricultură. Au venit în 2007 fiindcă s-au dat drumul vamelor. Țiganii reprezintă din generație de câteva vile din saturi west din România în modul tradițional. În 2022 au o populație din saturi din Nantes, 2800 de persoane stau pe 56 de pleațuri. În 25 de ani, doar 5 pleațuri au fost instalate și 150 de familii au case și apartamente. Din cauza problemelor de familie din România, țiganii și românii vin aici, în Franța, cu familiile lor. Mulți din populația română lucrează la platajale, la struguri, la curățenie, la abatoare din regiune. Îl reprezint pe pleațuri prioritățile primate de către locuitorii și asociația sunt următoarele. Aceasta asigur la Paris, electricitatea sunt în funcție de securizarea WC-urilor și băilor, înscrierea pentru copii la școală, transporturile comune, organizația de curățenie regională, explorările de pe pleațuri și instalările în condiții, accesul la drepturi în comună egală, inaccesibilă, diferită, obiecție, asigurarea anumite a fost făcută de relații diferite actori în teritoriu de dispozitivul pilotați prin traiectoriul mult timp în loc o populație de pleațuri care au stat mult timp pe pleațuri și să arată problemele lor de familie. 25 de pleațuri au dreptul la prin cauza la societatea internațională Metropol pune la dispoziție pe fiecare pleaț o benă pentru gunoi, pentru școală. Toate familiile au dreptul au fost pentru școlarizare, au dreptul la dispoziție pentru copii migranți.